Astăzi facem o nouă rețetă și anume, hai să vă arăt, ștevie. Deci am aici ștevie, praz, cartofi și aici am ceapă verde, un fir de leuștean și țelină și o sticlă de suc de roșii. Și haideți, deci am spălat-o, asta. Și acum o bag la opărit și după ceva mai departe. Deci am pus-o, deci opărită și acum o scoatem. Deci nu foarte fiertă. Acum am pus, uitați ce le aici, am pus un cățel de usturoi și aici am tocat prazul, leuceanul, țelină, ce am ceapă verde și le vom înnăbuși, nu căli. Acum ia uitați, vedeți ce prazul, că nici nu se mai, deci este înnăbuși și acum voi pune ștevia. Ștevia cu aia și voi pune un pic de zeamă ca să îmi fiarbe înnăbușit. Deci ștevia asta, ștevia, da, este tăiată la cuțit, deci nu odată primise, nu nimic. Am pus suc de roșii, deci o pun suc de roșii și le lăsăm să fiarbă și după ceva mai departe. Acum cum fierbe, uitați, voi adăuga cartofi, cubulețe de cartofi. Haideți să vă arăt finalul. Ia uitați, ștevie cu cartofi, de post. Așa că eu vă doresc poftă bună, spor la treabă și ne vedem la următorul video. Pe curând, pa! Pentru a doua rețetă, la fel. Avem ștevie, praz și usturoi. Acum o să pun lămâie, pentru că eu nu pun sare, pentru că nu pot să mănânc sărat. Ulei, un pic de piper și îl dăm la blender. Ia uite, să vede și uleiul. Tot acum îl blenduim. Vara finalul. Supă cremă de ștevie. Ia uitați, mamă, dar ce bună este la gust. Așa că eu vă spun, spor la treabă și ne vedem la următorul video pe curând. Pa!